ziua! Astăzi jucăm Minecraft, joc care tot știm. Este prima dată când joc pe HD. Și aici mi-am făcut eu un avionaj și vreau să vă prezint. După cum se vede, aici am Bright și conducem avion. Upsi. Da. Deci, după cum v-am spus, am un pic de emoții. Cred că sunt și încântat. Și sper să vă placă. Dacă seria am să fac și Minecraft Survival. Dar acum am vrut să vă arăt doar niște creații. Am să fac niște creații. Aici era un spital. Da, zambală. Dacă am fugit. Greșeam în spart fărânsele. Aici este chestiune care am vrut eu să chinui. Chinui setenii. De asta n-am cicat. Nimic, n-am cicat decât aia. Mai trebuie să îmbălăi. Da, mi-am stricat un pic. Dar nu face nimica. Nimica nu face. Și am vrea să vă arăt un pic avionul de sus. Sigur vă place. Da. Nu la 2 zile să-l fac. Acolo e aici golemii. Colegii îmi toate să chiar dacă sunt în creație. Ca să facem experiența. Da, aici m-am pus un pic. M-am prostit, da. Ador să mă prostesc. Uite, mai ales ce să fac. Eu am construit orașul. Da. Niște papaga. Da, o să... Bine. Asta mă ales eu să fac astăzi. Vreau să fac o chestiune ca să vă arăt cum faci să nu ardă ce dropează golemul. Da, vanila cu semnele, da? Aici numai cu semnele. Aici e cu scările. Așa, lavă. Îmi puneți bloc. Așa, deci aveți o fabrică de fier pe Minecraft. Dar numai nu știți cum să faceți mi-s că am blocheat tableta. Nu știți cum faceți
Da. În felul nostru nu va cădea nimic, deoarece sunt două chestiuni. Prima chestiune este că și scările arme și de o chestiune că nu se poate face. Da. Am vrut să încerc ceva. Nu văd că nu a funcționat. Asta e. Dar totuși care am încercat. Văd de nou. În prima 6 minute 16, cum se vede aici unde este circular, cred că se vadă și pe filmare. Da. Ne prinde sun. Tableta mea. Aici e elicopterul. Da. Și cam atât a fost cu episodul de astăzi. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like.